Salutare oameni, eu sunt Andrei și astăzi facem un videoclip de Minecraft aici cu Stivania noastră, adică Robert. Salut! Poink, poink, poink. Haide, ia vino în fața mea, vino în fața mea. Vino în fața mea și fă pe ăla din mijloc. Uite așa, cum fac eu acum. Vino în fața mea și fă așa. Sau nu, tu stai dreaptă, în fața mea, cu spatele. Stai. Bă, nu, de fapt invers, eu trebuie să stau așa. Așa. Ce șmecherie pe noi, hai să mergem. Eu mă duc la cules de lemn. Hai amândoi la cules de lemne. Ia din ăla negru, că decât de ăla îmi place mie, da? Că de la ale albe îmi rămân printre dinți. Hai, dai. Dai, bă, sparge copacul. Bă, că ia de toate bucățile ca eu să fac mina și tu să spargi lemnul, da? Dă bucata. Bă, unde ești? Îl căutăm pe Stivania. Stivania! Unde e, bă? Bă, nu te văd. Au, Stivania mea. Ia dă. Bă, nu mai da, bă. Nu mă vezi? Bă, da, gata. Hai, dă. Ia dă-mi și mie lemnul ăla. Măicuță, dă și mie lemnul. Dă-mă. A, da, e gata. Dă și mie lemnul. Mersi, maică, mersi. Da, bă, vină încoa. Bă, da, ai strâns, nu glumă. Mersi. Îți fac și ție un târnăcop, dar întâi lasă-mă să minez, să-ți fac un târnăcop din ăla de... Stai, când am dat. Să-ți fac un târnăcop din ăla de... Stai că sapă în pământ. Adică sapă în nisip. Bă, nu mă, lasă că... Bă, hai să luăm nisip, mă, ca să... Ăsta, cum îi zice? Nu facem o casă din geam. Ia vină încoa. Vină încoa. Unde merg eu? Vină încoa. Hai, Stivule. Vină încoa, Stivania mea. Hai aici, uite aici, la pădure, la frumusețe, putem să ne facem o căsuță aici. Bă, da, am găsit de la care e flint. Ce ai găsit, mă? De la care e flint. Du-te și ia, fă ce vrei. Ești liberă să faci ce vrei. Bă, stai puțin, stai în coasă, să-ți fac să fac un târnăcop, să iau niște bucăți de piatră, să mai iei niște lemn ca la noapte să avem și noi unde dormi. Vino aici. Stai mâncate să iau niște flint. Bă, nu mai înjura, bă, că ești pe videoclip la mine, bă, aici. Nu găsesc bucate de flint, Doamne. Bă, fii atent. Vrei să facem torțe? Ia cât mai mult lemn, vină încoace să-ți fac un târnăcop de cum se numește, mă, că am și uitat. Zi să zic. Târnăcop de piatră? Așa, nu târnăcop, mă, topor de piatră. Și să te duci să iei câteva bucăți de lemn, dar să nu-l craftezi, decât așa normal, lemn normal, cum îl iei din copac. Și să vii aici, da? Bă, dar ce prost să fix în ca Stivania. Haide, bă, vină încoa. Stai să sapă ăsta, sau sapă, hai. Aruncă. Așteaptă. Ăsta nu-i de piatră, bă. Uite-l acolo lângă tine. Eu mă duc să-mi iau niște piatră. Uși ciorditorul. Eu mă duc să ciordește niște piatră. Iau de aici niște bucățele micuțe de piatră, așa, câteva, 9 și după să vii cu lemnul ăla, da? Du-te și ia 9, fii atent. Ia și tu vreo 5-6 din astea de lemn. Am luat 9. Am luat 9, bravo. Că eu am luat, nu tu ai luat. Eu am luat 11, 12. Și vină încoa, hai, vină încoa și dă-mi-le mie. Stai să fiu full lemn. Veni să romuscă pe mine. Vină încoa. Ia, bă! Dă-le încoa. Imediat bărosănie. Hai, barosane, dă, ia uite, vedeți ce slujitor am? Bă, nu mai da. Stai să iau bucate. Bă, și nu lua nimica din furnace, da? Care o să ne ajute să facem... Bă, știi, bă, dă și mie o bucățică de mămăliguță. Am primit flint, bă! Serios? Bravo? Dacă găsim mai ne facem de la, cum îi zice? Ce? De la care a prins bombele. Bă, am arătat flint. Dacă găsim și o bucată de iron, bine spus. Cred că 2 ne trebuie, da, 2. Sau nu știu, una, cred. Bă, fii atent, nu lua nimica din furnace, da? Am găsit un copac. Nu lua nimica din furnace. Nu iau nimic, mă. Așa, nu fi ordinar.
Uite, puteți să puneți bucățile, vă dau un pont acum în Minecraft, puteți să puneți bucățile de copac, practic. Puneți copacul necraftat și îl băgați în furnace și îl lăsați să asta. O să vă iasă ceva ca un fel de colț, după puteți să faceți torțe din acela. Și vă ies torțe la fel și puteți să le puneți prin mine la început dacă nu găsiți col. Adică în cazul nostru, n-am găsit col până acum deloc. Am găsit col? Și atunci punem aici două torțe și începem din nou. Bă, dar nu mi-am târnăcop, stai să mă duc să-mi fac un târnăcop. Ia uite repede, tu ai piatră? Nu. Stai că mă duc eu acum să fac. Eu iau mult lemn ca să facem și noi o casă. Da, ia lemn, ia de toate. Vrei să-ți dau și o sabie? Vezi că când... Da, mă, dă și mie o sabie. Stai puțin să mai iau niște bucăți de aici. Să iau 2 bucăți de piatră și să-ți fac o sabie. După ce ai făcut jumătate de steak de lemn, te duci să tai și tu un porc. Vino încoa. Să-l franșezi. Vino încoa. Hai că vin și eu. Bă, nu mai înjura. Bă, ce... Îmi dai o sabie sau nu? Bă, dar eu trebuie să-ți dau ție totul de piatră. Cine e mare, Barosan? Știi? Ceva de genul. Putem să dormim la noapte aici, bă, nu mai fă, bă, nu mai, lasă, strângem bucățile de lemn și facem mâine casă, da? Facem ori... Dormim de repede, să ciordim blână. Du-te și ciordește lână, că dacă nu vine zombalăii după noi. Eu sparg aici, ca să avem unde să punem paturile. Acum niște copii țipă. Și pe videoclipul de ieri țipau niște copii aici unde suntem noi acum. Am găsit lavă. Ai găsit lavă, nu intra în ea că te-ai dus naiba. Băi, știu eu, dar măcar... Astupo. Am găsit un porpiță. O porpiță? Ai găsit o porpiță? Mi-a dat 3 cărni. I like to move, move. I like to move, move. I like to move, move. Move. Asta tati l-am îmbogățit, bă! Am găsit o... S-ar putea ca în videoclipul viitor să facem și noi o casă. Bă, vino încoa să vezi minunata noastră casă de acum. Hai că am găsit animale. Vino încoa. Bă, vezi, ai grijă, nu pleca prea departe, da? Păi fix văd numele. Da? Așa, perfect. Vin acum. Să vezi, stai puțin să iau ce e aici în furnace. Am luat carne. Hai să prindem niște cărniță. Hai afară la cărniță. Bagă aici, carnea că bag eu după. Bagă aici carnea. Stai mă să iau lemn de ăsta. Nu! Ca să facem și noi de astea pentru... Bă, am eu din alea. Bagă mă carnea sau dă-o aici carne. Da aici carnea. Stai mă, le pun în cufăr pe toate. Bă, de ce n-ai pus cufărul jos? În peșteră. Bă, nu. Și tu ai dat. Hai mă, dă carnea încoa. Este în chest. Nu mai o băgat. De ce ai băgat în chest? Te mai încălcat. Gata, dă-le în... Să mai am baterie. Asta e. Am 10%. Hai că mai ți ajunge. Terminăm și noi videoclipul ăsta. Nu lua ce e în chest, în furnace. Bă, dar vrei să mor eu de foame? Bă, o să împărțim. Și cum împărțim? Păi... Fii atent, tu ai topor, da? Da, mă, da. Ia astea două și vină încoa. Ia astea două, crafting table-ul și asta, și vină încoa. Hai mai repede. Bă, tu vezi ce? Dă-le încoa. Gata. Ciordale. Bă, și vină jos. Și lasă furnace-ul. Fii atent, pune-le aici. Bă, un cufăr la mine. pune-le. Bă, fii atent, pune un cufăr, după tu pui un cufăr. Uite acolo, fix lângă. Și pune crafting table-ul pe blocul de deasupra. Nu pe blocul, lângă. Aici. Bă, acolo, bă. În partea aia, bă, uite, bă. Bă, acolo, scuze, acolo. A, e bună. Bă, dar nu... Păi, dar nu mai te băga tu în dreptul meu. Da, tu nu ai topor, deșteptule. Bagă acolo. Gata. Și va veni ăla peste, da? Aici, da? Mă duc să văd dacă s-a făcut cărnița noastră. Cărniță frumoasă.
Ciorito, rule de carne era gata, dai. Bă, nu la fornesul, că fornesul iau eu. Trebuie să pun chestiile ce că am 10% și mi-e frică să nu le am eu ca să nu le folosesc degeaba și de aia. Bă, dar oricum tu ai făcut salvarea. Pune doar chestii în chest. Gata. Bă, dar nu ne omoară nimeni. Că am eu grijă de asta. Pune măcar lemn în chest, măcar câteva Dă-te. lemn. Dă-te. Cât am filmat noi până acum? 10 minute. Hai 15 minute și închem și acest mic Am episod. 1% oameni buni, o să mă duc la naiba. Hai, chem episodul. Și cam atât a fost cu acest episod. În videoclipul viitor, bă, păstrez salvarea. În videoclipul viitor vom face casa noastră mirifică și o să mai ne jucăm și off-camera pentru a găsi iron ceva. Dar nu se știe dacă vom găsi scuze. Hai de final. Pa. Hai de final așa, amândoi. Hai amândoi. Hai. 1, 2, 3 și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!